George Foca Rodi s-a născut la data de 28 august 1937 la Brăila. Este un compozitor și dirijor român cunoscut pentru contribuțiile sale în domeniul muzicii corale și al muzicii clasice contemporane. El a urmat cursurile conservatorului Ciprian Porumbescu din București și și-a continuat studiile muzicale la Viena, Austria. A studiat pianul cu Dan Mizrahi și cela de la Vrancea în București, iar la Iași sub îndrumarea Floricăi Nițulescu. Stilul său muzical îmbină influențe tradiționale românești cu elemente moderne, fiind apreciat pentru originalitatea și profunzimea lucrărilor sale. Foca Rodi a compus o gamă largă de lucrări, inclusiv muzică de cameră, muzică simfonică și corală. A dirijat diverse ansambluri corale și orchestre și a fost implicat activ în promovarea muzicii românești atât în țară cât și în străinătate. Pe lângă activitatea sa de compozitor și dirijor, George Foca Rodi este și un cunoscut educator, contribuind la formarea generațiilor tinere de muzicieni. Stilul muzical al lui George Foca Rodi este caracterizat de o abordare inovatoare, îmbinând elemente tradiționale românești cu influențe moderne și experimentale. El a compus o gamă variată de lucrări, incluzând muzică corală, muzică de cameră, lucrări orchestrale și piese solistice. În muzica sa corală, Foca Rodi adesea explorează teme și motive din folclorul românesc, aducându-le în contemporaneitate prin utilizarea unor tehnici moderne de armonie și contrapunct. De asemenea, lucrările sale orchestrale reflectă o profundă înțelegere a texturilor sonore și a dinamicii orchestrale, Foca Rodi fiind apreciat pentru abilitatea sa de a crea piese care sunt atât de emoționante, cât și intelectual provocatoare. Printre compozițiile sale notabile se numără lucrări precum Poem pentru cor și orchestră, Rapsodie balcanică și diverse suite corale, care au fost interpretate de ansambluri de prestigiu. Totodată, compozitorul George Foca Rodi este un bun prieten al Iașului și al Universității Apollonia. Pe această cale, postul de televiziune Apollonia TV îi urează un sincer la mulți ani.